Bun găsit, doamnelor și domnilor, sunt Ana Chera, facem împreună 25 de minute curat. Invitatul nostru este președintele Partidului Mișcarea Populară, Eugen Tomac, europarlamentar și profesor de istorie. Țin să precizez acest lucru pentru că discuția pe care o vom avea este una foarte importantă din această perspectivă. Și din această perspectivă, vă mulțumesc foarte mult că sunteți cu noi, domnule Tomac. Mulțumesc foarte mult pentru invitație. La 35 de kilometri de Chișinău, într-un castel foarte mare, într-o zonă foarte frumoasă, delegații, zeci de delegați din statele continentului s-au strâns să facă un summit al comunității politice europene. Au trecut, domnule Tomac, câteva săptămâni bune de la summitul ăsta, în Moldova, fără precedent. Fără precedent s-au strâns oamenii ăștia foarte importanți de pe continent într-un stat care nu este membru, totuși, încă, da, al Uniunii Europene, ca să pună la cale niște lucruri foarte importante care țin de securitate, în general, de pace, de energie, chestiuni care țin de energie, de securitate energetică, mă rog, mobilitate, conectivitate. Dar una peste alta, eu aș vrea să înțeleg de ce în România nu se vorbește despre oportunitățile pe care acest summit le-ar putea aduce țării noastre. Aveți idee? Da, mă bucur tare mult că avem prilejul să discutăm despre un asemenea subiect. De ce? În primul rând, pentru că ne vizează pe noi românii direct. Dincolo de faptul că Republica Moldova este cel de-al doilea stat românesc, pentru că acolo majoritatea cetățenilor Republicii Moldova sunt români, chiar dacă unii încă sunt puternic influențați de trecutul nefast sovietic care și-a pus amprenta pe acel ținut românesc. Totuși, faptul în sine că într-o localitate românească, cum este Bulboaca, în Republica Moldova, a avut loc cel mai important eveniment politic al anului, este extrem de important pentru noi și am să explic de ce. În primul rând, avem parte de o premieră. Pentru prima dată, toți liderii Uniunii Europene s-au reunit într-un stat care nu este al Uniunii Europene, membru al Uniunii Europene. Este o premieră când toți șefii de stat și de guvern din Uniunea Europeană, care se întâlnesc odată la 3 luni în Consiliul European, s-au întâlnit, iată, în Republica Moldova, acolo la Castelul Mimi. Asta este o premieră importantă și trebuie punctată. Doi, faptul că toți liderii de stat și de guvern din Europa, mai puțin doi, au fost invitați acolo și marea majoritate au acceptat această invitație, este iarăși o premieră. Pentru că în afară de Putin și Lukashenko, toți șefii de stat de pe continentul european și primii miniștri au fost invitați acolo și evident au fost prezenți. Iată două elemente extrem de importante. De ce în Republica Moldova și de ce pentru noi românii acest eveniment este important? În primul rând, pentru că pacea pe continentul european este pusă sub semnul întrebării de acest război declanșat de Rusia împotriva Ucrainei. Și evident că toată lumea este conștientă că dacă Ucraina pierde acest război, următoarea țintă pentru Moscova vor fi românii de peste Prut. Și de aceea pentru noi este foarte important că s-a reușit organizarea acestui eveniment acolo, pentru că acest summit a avut un mesaj foarte direct și clar, și anume un mesaj către Kremlin că toată Europa este pregătită să stea alături de Republica Moldova în cazul unei agresiuni. Asta este un lucru foarte important, pentru că dumneavoastră ați spus, evenimentul s-a organizat la 35 de kilometri distanță de Chișinău, Chișinău? dar la doar cât, dar da, dar locația respectivă este doar la câțiva kilometri de prezența militară ilegală a Federației Ruse din Transnistria. Deci a avut Transnistria, această da. încărcătură simbolică extrem de puternică să vină, dacă vreți, jumătate din PIB-ul globului acolo pe malul Nistrului în Republica Moldova pentru a manifesta un sentiment de solidaritate cu românii de acolo,
este o premieră și o chestiune foarte importantă, ceea ce nu reușim vreau noi să vă opresc o însă secundă, să facem. vreau să vă opresc o secundă, vreau să vă opresc o secundă ca să mă lămuresc în legătură cu o chestiune. Noi facem curat, lucrurile trebuie să fie unele foarte clare. Atribuțiile de politică externă în țara asta sunt pur și simplu în buzunarul președintelui României, Klaus Iohannis. Președintele eșuează rând pe rând, proiectele sale cad, mă rog, cele puține pe care le are cad unul după altul. Legat de politică externă spune stabilitate, stabilitate, stabilitate. Aici, slavă Domnului, în România lucrurile sunt pe un făgaș de normalitate încă, dar tot președintele, dat fiind atribuția sa de politică externă, de reprezentant al României în chestiune de politică externă, se poate așeza la masă ca să agațe niște proiecte economice, mă gândesc, domnule europarlamentar Eugen Tomac. Domnule președinte, eu n-am nicio informație în România, în momentul de față, cum că s-ar fi întâmplat astfel de discuții pro-România, pro-economia României la acest summit. Da, eu cred că, dincolo de elementele pe care le-ați subliniat, pe care le constatăm cu toții, cel puțin din respect pentru contribuabilul român, președintele avea obligația constituțională și politică, domnule, de a face o declarație de presă când pleacă din țară și când se întoarce, de ce este important pentru noi românii acest eveniment. Care este rolul lui? De ce noi românii suntem în siguranță, dar nu toți românii? Pentru că, dincolo de elementul lingvistic comun cu românii de peste Prut, mai există și o realitate politică. Și anume că peste 50% din cetățenii Republicii Moldova dețin și cetățenie română. Deci ei sunt partea națiunii române, a statului român, prin cetățenia română. Deci obligația este totală din punct de vedere constituțional de a explica ce s-a întâmplat acolo. Din păcate, așa cum ne-am obișnuit cu domnul Iohannis, îl interesează doar deplasările lungi prin țări exotice și la capitolul politică externă tot timpul se uită în altă parte și ratează obiectiv după obiectiv. Pentru că la acest eveniment putea veni cu un pachet de propuneri comune România și Republica Moldova. Pentru că până la urmă, așa cum le-o spun și celor din Republica Moldova, ce înseamnă Uniunea Europeană pentru ei? Înseamnă de fapt ceea ce este România astăzi. Și noi avem deja, cu bunele și cu relele noastre, o experiență, o expertiză în acest sens. Și evident că trebuie să profităm din plin de acest context pentru a face niște lucruri concrete și a lua bani de la Uniunea Europeană profitând de acest context. Uitați-vă presiunea aceasta. Dumneavoastră ați spus proiecte comune. Ați spus proiecte comune România-Moldova, deci proiecte economice comune, asta spuneți. Proiecte economice evident comune. Că, care se puteau pune pe masa acestui Consiliu. Am tot recitat poezii 30 de ani împreună și vedem unde suntem. Nu despre asta discutăm, evident că despre proiecte comune strategice, economice. Uitați-vă criza energetică. Dacă Rusia își va menține cel mai probabil aceeași politică agresivă în relația cu Moldova privind livrările de gaze. Este clar că acum este momentul să venim cu o ofertă care spunem Republicii Moldova. Fraților, vreți să vă simțiți în siguranță la iarnă? Haideți să creăm o uniune energetică comună, o integrare energetică comună. Și acest lucru se poate realiza cu bani de la Uniunea Europeană. Noi nu am cheltuit în exercițiul bugetar trecut, 2014-2020, aproape 5,5 miliarde de euro. Pentru a nu se duce banii în bugetul Uniunii Europene înapoi, de ce nu merge domnul Iohannis sau acum domnul Ciolacu cu primul ministru de la Chișinău la Comisia Europeană să spună banii ăștia vrem să-i utilizăm inteligent pentru cele două state și anume să creăm o interconectare energetică astfel încât să salvăm Republica Moldova. Asta ar ajuta pe de-o parte și infrastructura noastră și evident ar ajuta și Republica Moldova. Doi,
suntem puternic afectați și noi și alte state de criza cerealelor din Ucraina, pentru că blochează porturile noastre și inclusiv infrastructura noastră. Păi ce ne oprește să mergem, de exemplu, guvernul României cu guvernul Republicii Moldova la Comisia Europeană să pună pe masă un proiect inedit, și anume să transformăm Prutul într-un râu navigabil. Cu bani de la Uniunea Europeană se poate dezvolta o autostradă verde care să preia cerealele și din România, și din Moldova, și din Ucraina, să le ducă pe o infrastructură nou creată și să dezvolte, evident, cele două regiuni ale României și Republicii Moldova printr-o strategie inteligentă. Acestea sunt proiectele pe care România trebuie să le pună pe masă într-un context atât de favorabil. Ori sentimentul meu este că cei care ne conduc pur și simplu așteaptă ca orice funcționar să treacă luna, să mai vadă pe unde pleacă, ce deplasări mai există, ce vizite se mai fac la noi, și nimeni nu vine cu o viziune despre contextul în care ne aflăm și ce oportunități putem fructifica din această nouă deschidere care există din partea Europei către România și Republica Moldova. Eu vreau proiecte să le luăm concrete. Dumneavoastră spuneți, domnule, este timpul să terminăm cu pălăvrăgeala și cu textele pur și simplu din comunicatele de presă. Oamenii au nevoie de lucruri concrete. Și acest război înseamnă, de fapt, o oportunitate, adică și sprijinul pe care Europa, da, îl îndreaptă către Republica Moldova, că de-aia s-a ținut conferința asta, summitul ăsta extraordinar pe teritoriul unui stat care nu este membru al Uniunii Europene, în inima unui conflict, aproape de un conflict care nu se mai termină și este unul destul de periculos pentru oamenii de acolo. Apropo de Transnistria, există oficiali ai Uniunii Europene care spun răspicat, nici nu ne interesează, știm că este conflictul din Transnistria, dar asta nu va împiedica Moldova să intre în Uniunea Europeană. Adică cu tot conflictul ăsta se acordă un sprijin foarte mare Moldovei. Dumneavoastră spuneți că sunt proiecte concrete care s-ar putea face. Întrebarea mea este, totuși există niște hârtii în niște ministere, în sensul că cineva se gândește la ideile acestea? Să o luăm pe rând, spuneți noastră, eficiență energetică. Eficiența energetică, reziliența energetică a fost pe lista priorităților acestei întâlniri, acestui summit, da? Al comunității politice europene. Cum? Adică ce scrie România la acest punct? Că este un punct pe ordinea de zi și acum să discutăm ce spune România din partea ei și a Republicii Moldova eventual despre această chestiune a rezilienței energetice. Cum se duc oamenii ăștia cu lecțiile la astfel de întâlniri? Făcute sau nefăcute? E o întrebare retorică, dar vă întreb, poate știți din interior cum se întâmplă lucrurile. Da, știu din interior următorul lucru, că noi am ajutat anul trecut foarte mult Republica Moldova să achiziționeze gaze de pe piața europeană prin noi. Însă a fost o chestiune de context, o derogare, nici de cum un climat agreat deja pe termen mediu și pe termen lung. Ori acum, când știm foarte bine că urmează un nou sezon rece și evident că vor exista aceleași probleme, de ce să nu fructificăm această oportunitate și să o concretizăm, să o transformăm juridic într-o chestiune permanentă, pentru ca Republica Moldova să nu mai depindă niciodată de Rusia, ci evident să se integreze energetic în România și implicit în Uniunea Europeană. Este un proiect care poate fi finanțat de Uniunea Europeană. Nu am văzut pe nimeni la București venind cu asemenea abordare. Pentru că aici sunt necesare câteva sute de milioane de euro pentru a face aceste interconectări energetice. Ele sunt în lucru, sunt proiectate de mai bine de 15 ani, dar modul cum sunt implementate ține strict de ineficiența administrației noastre, care plimbă hârtiile. Vreau să vă întreb așa, domnule președinte Tomac.
Vreau să vă întreb așa, dumneavoastră spuneți ineficiența administrației de la București. Eu vă întreb așa, este ineficiență cauzată de, cum să zic, lipsa de cunoștințe, de viziune, da? Sau este ineficiență pur și simplu pentru că suntem rău intenționați? Adică, care credeți că este varianta care vine ca explicație sustenabilă în povestea asta? Nu este chiar chestiune de rea credință, pur și simplu nepăsare. Nepăsare Nepăsare. care, din păcate, caracterizează administrația noastră. Ne propunem lucruri mărețe, le anunțăm cu foarte mult fast și când începem să le implementăm, este suficient să vină un funcționar să spună: păi aici nu se poate, și totul se blochează. Nimeni nu-și asumă decizii prin care să miște lucrurile înainte. Și evident că aici este nevoie de influență politică, de determinare politică. Și de acest lucru are nevoie România acum. De oameni de stat care spun: stop, aici e o prioritate zero, trebuie să mișcăm lucrurile înainte, pentru că, repet, o facem cu bani pe care nu-i pune România în joc, ci îi pune Uniunea Europeană pentru a ne susține un demers strategic pentru noi, extrem de Sunteți inteligent și extrem de important. europarlamentar. Sunteți europarlamentar. Sunt convinsă că în delegația României din Parlamentul European se poartă astfel de discuții, că nu o să vorbiți doar despre reducerile la șosete sau cum se mai vinde ciocolata, care e cea mai bună. Spuneți-mi, dacă se poartă discuțiile astea în delegația României, nu se poate veni, domnule Tomac, cu un val, cu un impuls dinspre Parlamentul European, adică românii de acolo, înspre administrația de la București, adică dumneavoastră care aveți oricum o viziune mult mai largă, pentru că aveți conexiuni cu colegii ai dumneavoastră, aveți schimb de informații, vedeți mai mare tabloul ăsta. Nu puteți impulsiona din Parlamentul European administrația de la București să veniți cu o listă, domnule, uite ce se poate face. Asta e lista, să o puneți pe masa unui minister sau a unei instituții care contează în luarea deciziilor. Pentru că v-ați propus să facem curat, pot să vă spun două lucruri importante. Nu există subiect care ține de interesele strategice ale României unde să avem poziții diferite, chiar dacă provenim din partide diferite. La Corect. Bruxelles, pe temele serioase, Moldova, Schengen, PNRR, am avut întotdeauna o abordare unitară, toți cei 33 de europarlamentari. Însă, decizia se ia la București. Pot să vă spun cât se poate de onest că am transmis-o și fostului guvern și actualului prim-ministru această propunere de a veni cu un pachet consistent de inițiative pe relația cu Republica Moldova, pe care să cerem să le finanțeze Uniunea Europeană. Interconectare energetică, transformarea prutului într-un râu navigabil și, evident, autostrada Iași-Târgu Mureș să fie prelungită până la Chișinău cu fonduri europene. Sunt trei proiecte strategice mari pentru care trebuie să ne luptăm și să cerem finanțare. Este foarte important pentru că vor dezvolta și România și vor lega Republica Moldova mult mai sigur de Uniunea Europeană. Asta trebuie să facă un guvern inteligent cu viziune și cu determinare politică. Sunt propuneri pe Vreau să care vă le-am întreb făcut așa. deja. Da? Vreau să vă întreb concret pentru România, care ar fi avantajele, cum să zic, punerii în practică a unor astfel de proiecte, obținerii finanțării și punerii în practică. Ce câștigă românul de acasă, de aici, de la București, da? Dacă s-ar face proiectele astea? În primul rând, cred că este foarte important să subliniez: dacă prutul ar deveni un râu navigabil, toată regiunea Moldovei, județele Botoșani, Iași, Vaslui, Galați, s-ar dezvolta foarte mult, pentru că s-ar crea un microclimat economic nou. Gândiți-vă că cele câteva miliarde de euro investite într-un asemenea proiect ar crea foarte multe locuri de muncă noi, ar crea oportunități de dezvoltare, ar crea o zonă economică extrem de dezvoltată, în condițiile în care știm că aceste județe întotdeauna au avut un prag destul de ridicat de sărăcie, în mod special în zonele defavorizate. Deci ar exista o explozie foarte mare. Autostrada Târgu Mureș, Iași, Chișinău ar fi o poartă
extraordinară de dezvoltare economică pentru toți cei care se uită cu interes spre România, dar întotdeauna se opresc la Cluj sau cel mult la Sibiu, tocmai pentru că nu avem o infrastructură rutieră adecvată. Vom intra și în spațiul Schengen, mai devreme sau mai târziu. Cel târziu, într-un an și jumătate, vom intra. Se vor crea noi oportunități, iar pentru a dezvolta aceste zone, avem nevoie de această infrastructură. Tocmai de aceea insist pe aceste două proiecte, care ar fi de un real folos pentru cetățenii români, pentru a dezvolta aceste zone care au nevoie de o asemenea injecție de capital și, evident, de o infrastructură adaptată zilor noastre. Pentru că aici este marea noastră problemă. Nu am avut viziune și îndrăzneală de a fructifica oportunități și de a implementa proiecte mari cu bani de la Uniunea Europeană. Singurul proiect major pe care l-am dezvoltat în ultimii 10 ani este podul de la Brăila. În rest, am rămas restanțieri la toate și ăla este... Vreau să vă întreb ceva, pentru că la București, domnule președinte Tomac, se tot spune, domne, noi vrem, dar nu ne lasă. E așa un fel de teoria a conspirației. Tot ce nu se poate face în România este pentru că nu vrea UE, pentru că ne vrea o țară subdezvoltată, pentru că vrea să fim o piață de consum pentru mărfurile de proastă calitate de aici și de acolo. Ca europarlamentar român, da? E adevărat, născut în sudul Basarabiei, se vede clar aplecarea dumneavoastră spre o legătură mai puternică între România și Republica Moldova. Credeți că stă în picioare o astfel de teorie a conspirației, că alții ne vor pe noi săraci și proști? Îmi cer scuze. Nu. Resping categoric această abordare. De ce? Pentru că vă dau câteva exemple. Nu Uniunea Europeană conduce, de exemplu, Ministerul Agriculturii. Ministerul Agriculturii este responsabil de politica noastră ce ține de produsele alimentare. Păi, în condițiile în care noi importăm 70% din produsele alimentare de bază, credeți că este de vină Uniunea Europeană? Uniunea Europeană ne invită să cumpărăm produse alimentare care de multe ori nu sunt de cea mai bună calitate din afara Uniunii Europene. Deci nu putem spune că sunt din Italia sau din Germania. Sunt din Turcia și de pe alte piețe. Deci un exemplu concret. Este foarte multă încercare de a manipula opinia publică pe subiecte care ne vor costa în timp. Pentru că, să știți, oamenii în Uniunea Europeană profită de aceste oportunități pe care le au, de a trage bani pentru cercetare. Noi, cu suprafața agricolă pe care o avem, putem hrăni cel puțin 3 țări, putem dezvolta satele României cum nu și-a imaginat nimeni. Dar pentru asta trebuie viziune, determinare, curaj și mai mult patriotism. Patriotism economic, dacă vreți, pentru a aduce bani în România și a pune oamenii harnici la muncă. Ori la noi, din păcate, nu există această viziune. Există doar încercarea de a pasa tot timpul vina la altul, fără să ne uităm în curtea noastră și să ne apucăm de treabă, pentru că este mult de muncă în țară. Eu vreau să vă spun că sunt foarte atentă la ce spuneți dumneavoastră apropo de proiectele astea care s-ar putea dezvolta la oaltă cu Republica Moldova, profitând România de acest context în care Moldova este sprijinită și iată dovada această întâlnire foarte importantă pe care moldovenii o consideră cel mai important eveniment politic de după independență. Deci vă dați seama, pentru moldoveni, venirea acestor delegații, șef de stat, de guverne din 50-45 de state, a fost pentru ei ceva extraordinar. Deci, având în vedere contextul ăsta, s-ar putea mișca niște lucruri. Spuneți că ați pus proiectele pe masa instituțiilor de resort și a Guvernului României. Sunt foarte curioasă cine va apuca acest subiect important, proiecte comune Republica Moldova pe bani europeni, care ar aduce foarte multe avantaje pentru România. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența la Curat. Am făcut împreună Curat 25 de minute, domnule Tomac. Vă aștept cu alte vești bune, sper să aveți la următoarea întâlnire. Mulțumesc foarte mult, Eugen Tomac, președintele PMP și europarlamentar român. Mulțumesc! Mulțumesc! Cu mare drag!